e aici. Românii au talent. În curând la ProTV. Aveți un talent? Dai, dracu! Dai, lasă-l! Asta e, începe treaba. Mamă, ce mișto! Magia e aici. Românii au talent. În curând la ProTV. Eroi de poveste. Show-ul ăsta trebuie să meargă mai departe cu oameni ca voi, oameni talentați. Momente unice. Trăiește noul sezon Românii au talent. Oriunde ai fi, indiferent de oră, cu Voio. Magia e aici. Din 20 ianuarie la ProTV și pe Voio.